Salut, sunt Vlad de pe tatuat.ro. Încă un filmuleț cu ce mai adus nou. Multe chestii. Vezi la listuță. Haideți să începem. Ok, avem niște decorațiuni, scrumieră, mai bine zis, pentru salon. La cine e adeptul, nu aveți voi să uitați aici. Au fost interesante și de aia le-am adus. Am zis că chiar de bine. Astea cu toți le știți. Și astea sunt ele mai interesante. Astea cu scheleți. Hai să le vedem bine pe fiecare. Nu? Un cap de schelet. Așa. Folosești ca șcană. Nu? Sunt la 27 de lei. Deci orice model. 27 de lei, 27 de lei. La fel. Așa. Ăștia sunt mai interesanți de fel. Tot așa scrumieră. Nu? Și cu surpriză. Asta e mai interesant. La cine îi place să desfacă banana. Asta e interesant, ei. Tot așa cu scrumieră. Nu are în spate cum ar veni. Nu? Are un cufăr, mai exact. Scrumieră. Deci la 27 de lei. 27, 27, 27, 27, da? Dacă vă plac. Ok. Așa, am mai adus cremă Emla. Crema Emla, asta am și desfăcut-o ca să vedeți exact, și cu niște plasturi. Deci este exact cum nicea la 27 de lei. Da? Crema. Dar mai are încă 2 plasturi. Dacă intrați pe site, vedeți exact și cum se folosește și cum se pun plasturii. Da? Se pun plasturi speciale. Asta e la 34,70. Ok. Am mai adus o spumă Tattoo Goo. Îngrijirea tatuajului. E la 37 de lei. E chiar ieftină în comparație că are 103 ml. 103,48 ml. De la Tattoo Goo, da? Spumă. Deci tot așa, se dă de 3-4 ori pe zi, pe tatuajul nou, să nu stea uscat. După aia am adus tot de la Tattoo Goo, atât ele fac, Pro Series. Ca un fel de Hustle Butter, dar e varianta lor. Și în comparație cu Hustle Butter, care Hustle Butter mirosea mango cu, adică știți, cine știe mirosul Hustle Butterului, asta are mai multă vanilie. Deci miroase bine. Și o vanilie, un fel de vanilie. Așa are mirosul. Ca să știți cum are miros, să faceți și o comparație. Are 100... Stați că vă spun exact, că nu am uitat. Aici așa, 177 de ml și este la 74,70. Da, 74,70. Am mai adus iară pliculețele. Da. Pliculețele au 7,39 ml, 7,4 aproape. Tot așa ca pliculețele de la Hustle Butter. Sunt la 4,70 lei. Da? Știți pliculețele, exact. Okay. Astea au tot așa 7. 7,5. Astea au 7,4. 3. Da. Ok, la 4,7 lei sunt pliculețele. Ok, hai să vedem ce mai scrie aici. Da, am adus de la Hustle Butter. Au făcut ei acum la 30 de ml. Șoade, sticluțele. În comparație, să vedeți și exact în comparație cu aceste mari. Da? Deci asta mare are 150, asta are 30, deci de 5 ori mai puțin cum ar veni. Astea sunt la 27 de lei. Iar le puteți lua, le puteți vinde la clienți voi. Exact așa, sunt la 30 de ml. Deci chiar frumoșele cutiuțele. Da? Ok, deci 27 de lei haselul. Ce mai avem aici? Scrumele le-am pus. Am adus șervețele impregnate în alcool. Da? Sunt aceeași marcă care sunt cremele cu vitamina A și D. Sunt șervețele impregnate în alcool.
O să le avem pe site la 10 bucăți la 1,70 lei și 100 de bucăți la 17 lei. Da? Deci o cutie. O cutie are 100 de bucăți în 17 lei. Puteți să ștergeți vârfurile, puteți să ștergeți, nu știu, să dezinfectați zona, dacă vreți să faceți un pierce, dacă vreți să faceți tatuaj, dacă un mai micus, ceva, da, de dezinfectați zona. Și are iodină, tot așa, pliculețe cu iodină. Astea sunt la 27 de lei, cutia. Da? Și deci sunt tot așa șervețele, dar conțin iod. Da? Pentru, tot așa, mai mult pentru, ziceți, pentru piercuri. Ok. Am adus și bateria separat, că mulți ne-au cerut baterii la surse. Sursele de la InMachine, sursele wireless, da? Pentru cei care nu ne știți, sunt niște surse, e o sursă wireless. Hai să vă mai arăt decât. Deci e o sursă wireless de la InMachine. Vă arăt așa în mare, nu mai desfac. Dacă vreți să o vedeți, avem un videoclip pe YouTube care o arătăm exact. Ea vine cu... Deci vine sursa, pedala wireless, deci tot wireless. Sursa care este și are și două baterii. Și... Deci v-am spus, cine nu știe, vă uitați la celelalte videoclipurile noastre pe YouTube și dați un subscribe la noi pe YouTube ca să vedeți de fiecare dată când postăm un videoclip, să-l vedeți atunci. Hai să vă arăt bateria, care o avem la 870 de lei. Deci numai bateria. Și se pune așa. Nu, asta e bateria. Vine mânerul și bateria wireless, da? Cei care nu știți, dați un search pe YouTube și vedeți exact despre ce e vorba. Noua baterie de la InMachine. Da? E la 870 de lei bateria. Așa. Ok, deci asta e bateria. Da. Ok, și am mai adus un stand de mână de la Stencil Staff la 470 de lei, un pic mai scumpuț. Acesta este, l-am asamblat aici. El vine într-o cutie, are o sacoșă de travel, cum ne spun ei. Deci când vă duceți în, nu știu, la convenții sau oriunde plecați, la client, la orice. Ok, este foarte solid. Țapăn, ca pe românește. Și haideți să vă arăt cum. El se face, deci din toate, da? Dat așa și așa. Îl prindem cum vrem. Și iar ce mi-a plăcut la el și n-am mai văzut la niciun stand este că este destul de mare. Acum cine îl folosește mare, îl folosește. Să faceți o comparație. Deci este chiar foarte mare. Și nu se strânge, deci se strânge, dar are și, vedeți, știți, butonașele, da? Ca să se ducă pe fiecare. Deci nu-i prin, da? Nu-i prin strângere efectivă. Deci el are și strângerea, dar are și butonașul, care îl ține foarte și poți să, nu știu, stai pe el. Da? Deci e foarte țeapă. Asta e la 470 de lei. E chiar ok. Chiar frumos. E și ușor. Da, aveți și gentuța de travel. Cum vă duceți în convenție sau cum vă duceți la un client. În rest, momentan atâtea, deci 470. Hai să vedem ce mai avem. Spectra, așa, vreți că uitați. Mașina Spectra, direct. O nouă mașină de la de la Spectra, de la FK Irons mai exact. E micuță și drăguță. Haideți să vedem. Deci are reglaje, hai să vă arăt mașina. Aici are un capac. Pe motorașul. Asta e elasticul dacă vreți să-l schimbați. Așa arată. Asta e la 2170. Da? Deci 2170 de lei. Spectra FK Iron direct. Așa îi zice.
Are o formă de avion cu reacție, de motor cu avion cu reacție, așa. Nu? Parcă. Nu? Oricum, e chiar ok. Și e ușoară. Câte grame să zic să aibă? Nu știu exact. O cântare și pun pe site mai bine, exact. Dar e chiar ușoară. Da? Tot așa vine cu încă două. 2,5, 3, 3,5. Ne vedeți acolo? Asta mai exact. Mai vedeți o dată. Deci la 2170. Na. Nu și micuță și arată bine. Cu degetul mare. Na. Cam atât pentru moment. Mai aducem săptămâna viitoare, adică tot timpul să aducem câte ceva nou. Și v-am spus, mai dați un mail la recomandările voastre. Dacă nu vă răspundem chiar așa de vreme, adică durează câteva ore să vă răspundem la mail, suntem foarte aglomerați, dar sincer facem tot ce e posibil să vă răspundem. Și orice fel de întrebare aveți, dați un mail. Puneți o întrebare, spuneți-ne, recomandați-ne ceva, nu faceți bine asta, spuneți-ne. Pentru voi le facem. Nu știu, orice întrebare aveți, dați un telefon, dați un mail și dați subscribe pe YouTube. O să mai postăm videoclipul și să primiți un mail, știi exact când le postăm. Na, dacă mai aveți o întrebare, ne auzim. Eu sunt Vlad de pe tatau.ro, pace!